Cum ai completa această afirmație? Viața mea ar deveni mai bună dacă... Ce ar trebui să se întâmple? Evită să dai răspunsuri superficiale legate de unul din felurile de mâncare de la prânz. Sau răspunsuri care doar sunt corecte, pentru că ești în clădirea bisericii și asta se răspunde duminica. Dar nu corespunde cu așteptările inimii tale. Încearcă să identifici lucrurile pe care chiar ți le dorești, la care visezi, de la care te aștepți să-ți aducă pace, să aducă liniște, să-ți aducă un viitor mai bun, mai sigur. Lucrurile pentru care te rogi, lucrurile despre care ai vorbit în ultima vreme și care sunt pe inima ta. Textul de astăzi ne provoacă să comparăm o abordare umană. Pune-o rege, așa cum au toate neamurile. O abordare umană, regele ales de oameni, cu regele trimis de Dumnezeu. Și pentru început aș vrea să citesc textul din 1 Samuel, capitolul 8. Când a îmbătrânit Samuel, i-a pus pe fiii săi judecători peste Israel. Numele fiului său întâi născut era Ioel, iar numele celui de-al doilea era Abia. Ei erau judecători la Berșeba. Fiii săi însă nu călcau pe urmele lui, ci umblau după câștig nedrept, luau mită și perverteau dreptatea. Toți bătrânii lui Israel s-au adunat și au venit la Samuel la Rama zicându-i: iată că tu ești bătrân, iar fiii tăi nu-ți calcă pe urme. Acum deci pune un rege care să ne judece, așa cum au toate națiunile. Samuel a văzut ca pe un lucru rău faptul că ei au zis: dă-ne un rege care să ne judece. Și s-a rugat Domnului. Domnul însă i-a zis lui Samuel: ascultă glasul poporului cu privire la tot ce îți va spune, pentru că nu pe tine te-au respins, ci pe mine m-au respins, ca să nu mai fiu rege peste ei. Așa au făcut din ziua în care i-am scos din Egipt și până în ziua aceasta. M-au părăsit și au slujit altor dumnezei. Tot astfel îți fac și ție. Ascultă-le deci glasul, însă avertizează-i și fă-le cunoscute drepturile regelui care va domni peste ei. Samuel a spus poporului care ceruse de la el un rege toate cuvintele Domnului. El a zis: acestea vor fi drepturile regelui care va domni peste voi. Îi va lua pe fiii voștri și îi va folosi la carele lui. Ei vor fi călăreții lui și vor alerga înaintea carelor sale. Îi va folosi pentru sine drept căpetenii peste mii și căpetenii peste 50. Îi va folosi pentru a-i ara terenul și pentru a-i culege recolta, pentru a-i face echipament de război și echipament pentru carele lui. Le va lua pe fetele voastre pentru a-i face miresme, pentru a-i pregăti mâncare și pentru a-i coace pâine. Va lua partea cea mai bună din terenurile voastre, din viile voastre, din măslinii voștri și o va da slujitorilor săi. Va lua a 10-a parte din rodul semințelor voastre și din viile voastre și o va da demnitarilor și slujitorilor săi. Îi va lua pe slujitorii voștri, pe slujitoarele voastre, pe cei mai buni dintre tinerii voștri și pe măgarii voștri și va folosi pentru lucrările lui. Îi veți da a 10-a parte din turmele voastre și îi veți fi slujitori. În ziua aceea veți striga din cauza regelui pe care vi l-ați ales, dar Domnul nu vă va răspunde în ziua aceea. Dar poporul n-a vrut să asculte de glasul lui Samuel și a zis: nu, ci să fie un rege peste noi. Vom fi și noi ca toate națiunile. Regele nostru ne va judeca. Va ieși înaintea noastră și va purta războaiele noastre. Samuel, după ce a auzit toate cuvintele poporului, le-a adus la cunoștința Domnului. Atunci Domnul le-a zis lui Samuel: ascultă de glasul lor și numește un rege peste ei. Samuel a zis bărbaților lui Israel: întoarceți-vă, fiecare în cetatea lui. Suntem la a doua parte a cărții și vom vorbi despre un rege așa cum au toate națiunile. Și iată ce este în această secțiune. În textul de astăzi, regele este cerut. În capitolele 9 și 10 este desemnat.
Capitolul 11 este confirmat prin victoria pe care o are asupra amoniților. Capitolul 12 este avertizat împreună cu întregul popor prin ultimul discurs sau discursul de rămas bun al lui Samuel. Și în capitolele 13, 15 și poporul înțelege că a primit exact ceea ce a cerut. Un rege așa cum au toate națiunile. Unul care încalcă porunca lui Dumnezeu. În mod repetat se răzvrătește, deși este chemat Dumnezeu înapoi. Se răzvrătește și în cele din urmă este respins. Și alegerile lui au consecințe dureroase. Samuel a zis lui Saul, ai lucrat ca un nebun și n-ai păzit porunca pe care ți-o dăduse Domnul, Dumnezeul tău. Dacă ai fi ascultat, Domnul ți-ar fi consolidat pentru totdeauna domnia peste Israel. Acum însă, domnia ta nu va mai denui. Domnul și-a găsit un om după inima lui și l-a desemnat să fie conducătorul poporului său. Și aceasta, fiindcă nu ai păzit ce-ți poruncise Domnul. În timp ce Saul, regele așa cum au toate națiunile, este cerut, desemnat, confirmat, avertizat și respins, Samuel continuă să trăiască în ascultare de Dumnezeu. Și în această secțiune o să vedem un contrast între Saul și Samuel. Regele respins și profetul care continuă să-i învețe pe oameni să umble în ascultare de Domnul, calea pe care trebuie să meargă. Și Saul, și poporul, și noi vom auzi din gura lui Samuel că Dumnezeu nu-i impresionat de ritualurile noastre religioase, de jertfele noastre, de ce îi dăm noi, ci este interesat de inima noastră, de ascultarea noastră. În asta își găsește el plăcerea. Evenimentele care sunt consemnate în acest capitol, în capitolul 8, au loc pe perioada bătrâneții lui Samuel. Și acesta e cadrul narațiunii. Samuel a îmbătrânit, fiii săi nu-i călcau pe urme. Acțiunea este declanșată în momentul în care poporul, conducătorii, observă, conștientizează lucrul acesta. Și vin cu o cerere, pune un rege care să ne judece. Și conflictul începe să crească în intensitate prin reacția lui Samuel. Samuel a privit ca pe un lucru rău cererea poporului. Și momentul de maximă intensitate este părerea lui Dumnezeu. Când el spune ce se întâmplă de fapt. Pe mine m-au respins ca să nu mai fiu împărat peste ei. Și ne întrebăm ce viitor mai este de acum încolo. Lucrurile încep să se liniștească în momentul în care Dumnezeu enunță drepturile regelui. Poporul își reafirmă dorința, alegerea, să fie un rege peste noi. Și Dumnezeu trage concluzia. Ascultă de glasul lor și pune un rege peste ei. Ce vreau să arăt în prima parte este că regele nu este o invenție a poporului. Andrei, dacă mă ajuți tu, te rog. Ci este menționat de mai multe ori în mai multe texte anterioare ale Scripturii. Primul este în Geneza, când Dumnezeu îi vorbește lui Avraam că vrea să binecuvinteze prin sămânța lui toate popoarele pământului. El spune că acest lucru se va întâmpla printr-un popor care trebuie să trăiască în legământ cu el, care să fie condus de un rege. Chiar regi vor ieși din tine. Și noi ne spunem, a avut-o și pe Agar, a avut-o și pe Chetura, a avut mai mulți copii. Și Dumnezeu restrânge împlinirea acestei promisiuni și vorbește despre Sara. Chiar regii ai popoarelor vor ieși din ea. Când Iacov își binecuvintează fiii, el așează și mai clar împlinirea acestei promisiuni, restrânge. La Iuda. Sceptrul nu se va îndepărta de la Iuda, nici toiagul domnitorului de lângă picioarele sale, până va veni Shilo. De el vor asculta popoarele. Profetul păgân, Balaam, când vine și vorbește și în loc să-l blesteme, de fapt îl binecuvintează pe Israel, el vorbește despre relația monarhiei din Israel cu popoarele din jur. Îl văd, dar nu acum. Îl privesc, dar nu de aproape. O stea răsare din Iacov. Un sceptru se ridică din Israel.
El străpunge colțurile Moabului și capetele tuturor fiilor lui Set. Și regele este anticipat și prin lege. În Deuteronom 17, Dumnezeu spune care este rolul, care este locul, care sunt atribuțiile, care e portretul regelui din Israel. Acum, toate astea sunt promisiuni care anticipează venirea regelui. Cum au stat de fapt lucrurile în istorie? Nici poporul, nici conducătorii nu au fost ceea ce trebuiau să fie. Pe vremea judecătorilor, în care încă suntem, până în capitolul următor, aflăm că zilele acelea nu era rege în Israel. Asta e concluzia sumbră a cărții. Și fiecare făcea ce considera că este drept. Poporul nu era o împărăție de preoți. Regele nu-i ducea pe oameni mai aproape de Dumnezeu. Nu-i învăța să-L asculte pe Dumnezeu. În cartea noastră, Ana anunță din nou promisiunea, venirea împăratului. Domnul va da putere împăratului său, într-o vreme în care nu era împărat, și va înălța tăria unsului său. Când omul lui Dumnezeu, profetul, anunță ruperea preoției de la casa lui Eli, scoaterea lor afară, concederea lor, el anunță și un preot care va fi în legătură cu unsul Domnului, va umbla înaintea unsului meu pentru totdeauna, confirmând în acest fel anunțul Anei. Și pe acest fond vine cererea poporului. Nu este invenția lor, ci este legată într-o măsură de anticipările Scripturii. Ideea principală acestui capitol e că autoritatea umană este o binecuvântare, dar numai dacă este așezată sub autoritatea lui Dumnezeu. Dacă iasă de acolo, este un blestem. Și primii care vor ilustra acest lucru sunt băieții profetului Samuel. Ei primesc un rol de conducere, judecători peste Israel, dar devin un blestem pentru Israel. Fiii săi însă nu călcau pe urmele lui. Și până acum a fost evident contrastul dintre casa lui Eli și casa lui Samuel. Dintre modul în care Eli a condus poporul și modul în care Samuel a condus poporul. Unul s-a înstrăinat de Dumnezeu și i-a înstrăinat și pe ceilalți de Dumnezeu. Și a tolerat această înstrăinare. Samuel i-a chemat pe oameni înapoi la ascultare de Dumnezeu. Și putea zice, cei doi oameni sunt opuși. Din păcate, constatăm în acest capitol că ei au și o asemănare. Se întâlnesc într-un punct. Amândoi n-au reușit în rolul de tată. Când a îmbătrânit, Samuel a pus pe fiii săi judecători peste Israel. Numele fiului său întâi născut era Ioel, iar numele celui de-al doilea era Abia. Erau judecători la Berșeba. Fiii săi însă nu călcau pe urmele lui, ci umblau după câștig nedrept, luau mită și perverteau dreptatea. Narratorul nu ne spune cum a ajuns fiul lui Samuel la Berșeba, la granița de sud a țării. Și Samuel a rămas în centrul țării. Și a continuat să slujească, probabil, într-o zonă care era restrânsă. Toate cele trei localități menționate în text sunt la distanță de o zi, de Rama, locul în care locuia Samuel. Îmi putea zice zona metropolitană din Rama, a Clujului, astăzi. Și copiii se erau la Dunăre și își făceau de cap. Dar textul face o diferență uriașă, cred, între Eli și Samuel. Între modul în care și-au împlinit rolul de tată. Eli a știut păcatele fiilor săi și n-a făcut nimic. A fost complice la ele. Dumnezeu îi spune că te-ai îngrășat împreună cu fiii tăi din jertfele mele, din jertfele aduse la cortul întâlnirii. Și preoția lor a fost mai degrabă păgână decât ceea ce aștepta Dumnezeu de la leviți. Și Eli n-a reacționat nici măcar în momentul în care a fost condamnat de omul lui Dumnezeu, de Samuel. De două ori a avut șansa să se pocăiască, pe lângă cererile, plângerile repetate ale întregului popor. Și astfel s-a făcut vinovat prin neimplicare în viața copiilor săi. În contrast cu marele preot, Samuel pare să-și fi dorit încă de la început altceva. El a ales nume egiptene pentru copiii lui. Samuel și-a dorit măcar să le lasă o moștenire care să le aducă în aminte în fiecare zi despre Dumnezeu. Ioel înseamnă Domnul este Dumnezeu. Abia
Tatăl meu este Domnul. Și declinul lor pare să înceapă în momentul în care au ajuns la Berșeba, în care au ajuns judecători. Fiii săi însă nu călcau pe urmele lui, adică în atribuțiile pe care le-au primit de judecători îi făceau exact opusul. Umblau după câștig nedrept, luau mită și perverteau dreptatea. Când îl verificăm pe Samuel după aceleași categorii, mai târziu, în capitolul 12, în fața întregului popor, el este fără vină. Și asta înseamnă că fiii săi nu mergeau pe urmele lui. Au fost cu totul un alt fel de judecători. Și tocmai aici încep să apară problemele. În momentul în care au fost numiți judecători, era o inovație în Israel. Până atunci, Dumnezeu ridica fiecare eliberator al poporului său. Când poporul plângea, se pocăia înaintea lui Dumnezeu, Dumnezeu alegea eliberatorul. Dar Samuel a făcut un experiment. Haide să-i pun pe fiii mei. Doar preoția mergea din tată în fiu. Rol de judecător nu mergea. Nu se spune dacă Samuel a mustrat pe fiii săi, dacă el i-a concediat din rolul de judecător sau poporul i-a dat afară. În schimb, înțelegem din modul în care a trăit, din faptul că ei nu călcau pe urmele lui, că Samuel nu a fost o piedică în calea lucrării lui Dumnezeu în viața lor. Pentru că modul lui de viață este validat de narator. El mergea bine, dar mergea singur. Copiii nu au mers împreună cu el. Și el a fost un slujitor credincios al lui Dumnezeu. Însă în viața lui vedem o realitate tristă. Chiar și cei mai buni lideri din poporul lui Dumnezeu pot să aibă copii răi, răzvrătiți. În schimb, Saul, în mod inexplicabil, îl are pe Ionatan. Chiar și cei mai răi lideri pot să aibă copii buni. De ce? Pentru că Dumnezeu însuși îi caută pe fiecare din copiii noștri. Și este responsabilitatea lor să-i răspundă lui Dumnezeu. Responsabilitatea lor. Noi putem ajuta sau îi putem împiedica să ajungă la Dumnezeu prin viața noastră. Suntem dușmanilor când păcătuim. Indiferent cât de bine ne înțelegem cu ei sau nu, suntem dușmanilor când păcătuim. Dar atunci când trăim în ascultare de Dumnezeu, suntem aliații lui Dumnezeu, instrumentele lui în viața copiilor noștri. De această dată Dumnezeu nu intervine, cum a făcut în dreptul casei lui Eli. Nu-i omoară pe fiii lui Samuel. Îi întâlnim din nou în capitolul 12. Și faptul că nepotul lui Samuel este numit responsabil de David să înalțe cântări în casa Domnului, naște cel puțin posibilitatea ca Ioel, întâiul născut al lui Samuel, să se fi pocăit, să-și fi schimbat traiectoria din acest capitol. Dar până atunci, poporul cere, pune un rege, așa cum au toate națiunile. Și argumentul lor avea trei părți. Vârsta înaintată a lui Samuel era evidentă pentru toți. Lipsa continuității era evidentă. Fiii lui nu-i călcau pe urme. Și a treia soluție era interesantă. Modelul tuturor neamurilor. Pune un rege, așa cum au toate națiunile. Dar oare de ce ar fi crezut poporul că experimentul lor ar fi mai bun decât experimentul lui Samuel? Erau fiii profetului, erau leviți. Cele mai multe șanse să cunoască legea. De ce omul inventat de ei ar fi avut mai multe șanse decât copiii profetului? Pentru că nu aveau încredere în Dumnezeu. Victoria din capitolul 7 nu i-a convins că Dumnezeu le poate fi alături, că dacă se pocăiesc, fac primul pas spre biruință. Și în loc să se uite la Dumnezeu, ei s-au uitat la popoarele din jur. În loc să-i spună lui Dumnezeu, ne teamă de dușmanii noștri, ne doare starea poporului nostru, nu mai suportăm pe conducătorii corupți. Ei spun, hai să apelăm la soluția la îndemână care funcționează în toate popoarele din jurul nostru. Și am putea spune în felul următor, Samuel, ai îmbătrânit. A fost bine cu tine, dar nu avem încredere în experimentul tău. Ne teamă de cei din jurul nostru.
Și nu putem rezolva problemele din țară. Dar uite că avem soluția. Dă-te la o parte și hai să facem cum spunem noi. Și o să fie bine, că așa spunem noi. Dar așteptările mari de la oameni trădează neîncrederea în Dumnezeu. Încrederea uriașă, exagerată în oameni, înseamnă neîncredere, necredință în Dumnezeu, în adevăratul rege. Erau oameni religioși, ca și noi. Doreau ca Dumnezeu să fie în continuare parte din viața lor. Dar acolo unde ei spuneau, cât ei îi dădeau voie să facă. Dar asta e dorința omului religios. Dumnezeu întotdeauna la îndemână, Dumnezeu doar ca să-mi împlinească mie dorințele. Nimic mai mult, nimic mai puțin. Dar Dumnezeu nu vrea să fie roată de rezervă la mașina noastră. Noi să schimbăm mașinile cum vrem, fiecare model, dar întotdeauna să ținem în portbagaj trotineta aia veche. În caz că ți se strică mașina, te duci mai departe cu trotineta, de ce să faci efort și să mergi pe jos? Apelezi la Dumnezeu. Poți să facă ce mai ai făcut și până atunci. Cu ceva vreme în urmă, ei și-au pus încrederea în ritualuri, în obiecte care erau asociate cu Dumnezeu. Avem probleme cu dușmanii? Aducem chivotul Domnului pe câmpul de lupte. Avem probleme în țară? Aducem un om care să ne rezolve problemele. Și acum cerea un om în locul lui Dumnezeu. Și Samuel a văzut ca pe un lucru rău faptul că i-au zis, dă-ne un rege. Dar ce a fost în inima lui? Dă-ne un rege care să ne judece. Dar eu nu sunt bun de judecător? L-a durut că i s-a cerut pensionarea anticipată? L-a durut că băieții lui au fost concediați de tot poporul? Sau l-a durut că poporul s-a înstrăinat de Dumnezeu? Probabil lucrurile s-au amestecat în inima profetului. Dar Samuel a avut înțelepciunea să nu dea niciun răspuns. Să-și clarifice dilema din inima lui în prezența lui Dumnezeu. Așa că a apelat la rugăciune. Samuel s-a rugat Domnului. Samuel n-a spus nimic. Samuel s-a rugat Domnului. Și puterea lui Samuel stă în dependența lui de Dumnezeu. Și asta îl confirmă pe el ca și lider al poporului. Asta îl validează în continuare ca și conducător. Că el aleargă la Dumnezeu. El tace în fața poporului, dar vorbește înaintea lui Dumnezeu. Era conducător de o viață, putea să împărtășească din experiența lui, din istoria poporului. Dar el aleargă la Dumnezeu și cere părerea. Și Dumnezeu îi onorează această abordare. Și felul ăsta ne arată că oamenii mari înaintea lui Dumnezeu nu sunt vedetele. Nu sunt cei care au CV-ul cel mai lung, IQ-ul cel mai mare, cei care au înfățișarea cea mai impresionantă și oamenii care depind de Dumnezeu pentru că își cunosc slăbiciunea, își cunosc inima și au încredere în Dumnezeu. Prima vorbire a lui Dumnezeu nu este pentru popor, este pentru Samuel. Dumnezeu răspunde dilemei din inima profetului și vorbește despre sentimentul de respingere pe care profetul îl trăia. Nu pe tine te-au respins. Și apoi repetă, tot astfel îți fac și ție, cum mi-au făcut și mie. Și datorită răspunsului primit de la Dumnezeu, Samuel are puterea, are curajul să continue să slujească. Nu pentru că ei au ascultat de Dumnezeu, ci pentru că Dumnezeu i-a cerut să rămână acolo. Și el rămâne nu de dragul funcției, pentru că i-au fost restrânse atribuțiile, ci rămâne de dragul lui Dumnezeu și el slujește pe Dumnezeu. Ultimul capitol din Puterea Predicării, John Stott vorbește despre smerenia și despre curajul care sunt necesare predicatorului. Și el spune în felul următor, uitarea de sine e un țel imposibil de realizat dacă nu devine o consecință a preocupării pentru prezența altuia, pentru mesajul, puterea și gloria lui. Nu o să uităm de noi dacă nu suntem preocupați mai mult de Dumnezeu, de prezența lui, de gloria lui, de mesajul lui. Și este valabil nu doar pentru predicatori, e valabil pentru toți cei care ne numim urmașii lui Hristos. Nu putem lupta cu toate armele, până în pânzele albe, pentru noi, pentru reputația noastră. Și în același timp să spunem că noi suntem urmașii lui Hristos, noi suntem ucenicii lui, noi pe el îl vestim. Dar prin viața noastră noi ne clădim împărăția noastră și nu facem nimic
pentru împărăția Lui. E doar o etichetă falsă pentru viața noastră. Și în momentele astea tensionate, înțelegem pe cine slujim de fapt. Dacă e adevărată eticheta aia, lucrarea lui Dumnezeu, să ne construim împărăția noastră în tăcere. Samuel a învățat că cel mai bine e să rămână în umbra lui Dumnezeu și să o facă cu bucurie, să rămână în umbra lui Dumnezeu. Pe mine m-au respins ca să nu fiu împărat peste ei. Asta era durerea lui Dumnezeu. Asta era motivația din inima poporului. Și astea, să vedem, sunt implicațiile alegerilor poporului. Nemulțumirea lui Dumnezeu n-a fost legată de rege. El anunța regele, înainte ca ei să fie o națiune, anunța regele. Durerea lui Dumnezeu a fost mutarea încrederii din el într-un om. Mutarea încrederii poporului într-un om. Poporul și-a abandonat misiunea. Nu mai erau preoții lui Dumnezeu, ci deveneau sclavii unui om. Deși nu aveau nici măcar un candidat pentru acel post. Tot ce aveau era ideea frumoasă din vitrina popoarelor. Părea să fie pe măsura lor, să li se potrivească moda vremii. S-au gândit să o îmbrace și să o poarte pentru restul istoriei. Și deseori descoperim că cele mai bune lucruri pe care le putem primi din partea lui Dumnezeu nu sunt cele mai sincere dorințe din inima noastră, ci lucrurile pe care Dumnezeu ni le-a pregătit, în modul în care El ni le-a pregătit. Nu putem sfârma în câte bucăți vrem lucrurile pe care Dumnezeu ni le oferă și să spunem că aia e ce-și dorește Dumnezeu. Să facem jucăria noastră din ea. Orice substitut al lui Dumnezeu și al voii Lui este mult, mult mai puțin decât ceea ce ne oferă Dumnezeu, este inferior. De ce ar trebui să ne fie teamă să ne dorim doar împlinirea dorințelor noastre și Dumnezeu să n-aibă nimic de spus în dreptul dorințelor noastre? Iată care sunt drepturile regelui, îi spune Dumnezeu. Hai să vedeți unde vă duc alegerile voastre. Hai să vedeți care e prețul, care e factura pe care o să o plătiți pentru ideea voastră. Samuel informează, Samuel îi avertizează și ei decid în cunoștință de cauză. Și iată cum sună varianta prescurtată a prețului pe care poporul avea să-l plătească. Iată ce-i veți da. Fiii voștri, fetele voastre, partea cea mai bună din terenurile voastre, din viile voastre, din măslinii voștri, a zecea parte din rodul semințelor voastre și din viile voastre, slujitorii voștri, slujitoarele voastre, cei mai buni tineri ai voștri și măgarii voștri, a zecea parte din turmele voastre. Și la sfârșit, voi veți fi sclavii acelui om. Eu veți fi sclavii lui. Ăsta e prețul regelui. Care o să fie relația lui cu voi? Cum o să decurgă lucrurile care sunt drepturile lui? Pe scurt, el va lua, va folosi pentru sine și voi veți continua să-i dați. Îl veți alimenta. El va lua, va folosi pentru sine și voi îi veți da la nesfârșit. Cu alte cuvinte, lucrul sau omul în care ne punem încrederea pentru viitor, să ne dea un viitor mai bun, să ne împlinească visul, să ne dea siguranță, să facă dreptate în sfârșit pentru noi, să ne aducă pacea, ne va lua totul pentru că va deveni stăpânul nostru și noi vom deveni sclavii lui. Ne va lua fiii, fetele, cei mai buni tineri, îi vom da cea mai bună parte din timpul nostru, din banii noștri, din energia noastră, tot ce avem, ca să-și crească împărăția lui. Și prețul regelui este uriaș, dar ei îl acceptă cu drag, îl îmbrățișează, pentru că adevărata lor preocupare nu era conducătorul, ci să iasă de sub domnia lui Dumnezeu, să nu mai fie o împărăție de preoți. Nu! Ci să fie un rege peste noi. Cu toate că au fost informați, cu toate că au fost avertizați, ei merg mai departe, își reafirmă dorința. Și poporul insistă să primească mult mai puțin decât vroia Dumnezeu să ofere. Și încăpățânarea lor este îngrijorătoare.
Pentru că este gândirea profitoare a fiului risipitor. Nu mă interesează relația cu tine. Nu vreau ce mi-ai pregătit. Mă interesează lucrurile pe care ți le cer. Dă-mi-le alea, nu-mi pasă de tine. Faptul că o să apară un nou model de mașină, că familia ta o să și-l permită, nu e neapărat o veste bună? Dacă șoferul o să fie copilul tău și nu e echipat să o conducă, să fie o tragedie. Nu e o veste bună. Ascultă de glasul lor și numește un rege peste ei. Poporul își susține în continuare cererea și dialogul se mută între Dumnezeul respins și profetul respins. Și ei discută despre povara de pe inima lor. Dar spre deosebire de Eli, care a știut voia lui Dumnezeu, Samuel n-a rămas pasiv. S-a interesat, a căutat, a aflat voia lui Dumnezeu, a comunicat-o poporului, i-a avertizat cu privire la implicațiile pe care le va avea alegerea lor. Nu s-a dus înaintea lor doar cu durerea personală, dar le-a acceptat alegerea. Începutul capitolului ne-a spus că Samuel nu și-a putut obliga nici măcar fiii să-L asculte pe Dumnezeu. Acum nu obligă nici poporul să-L asculte pe Dumnezeu. Îi lasă să aleagă și le respectă alegerea. Și pentru că Dumnezeu îi cere să rămână acolo și să-L slujească, îi slujește în continuare și slujește și pe regele lor. Misiunea lui Samuel n-a fost comodă, pentru că a fost profetul respins. Vrei să-L câștigi pe fratele tău căzut în păcat și te respinge. Chem 2 sau 3 ca să-L câștigați împreună și vă respinge. Chem toată biserica ca să-L câștigăm și ne respinge. De fapt, îl respinge pe Hristos, ne spune Scriptura. Asta e durerea lui Samuel. Și a fost nevoie de 20 de ani ca ei să plângă după Domnul, ne spune capitolul 7. Nu știm cât timp a trecut între capitolul 7 și capitolul 8. Probabil aici Samuel era în floarea vârstei și aici era în vârstă. Și au început să plângă după un om. Au schimbat persoana după care plângeau. Nu mai plângeau după Dumnezeu. Plângeau după un om. Cât timp avem noi nevoie ca să nu mai plângem după Dumnezeu? Să plângem după un om. Vă rog să ridicați mâna toți cei care ați încheiat deja un legământ cu Dumnezeu. Vă aduceți aminte de cât timp a fost nevoie ca să plângeți după un om? Să vă puneți încrederea într-un om? Dacă ne-am întors la Domnul când am fost tineri, am început să plângem după un om, o soție, un soț, care să ne iubească așa cum vrem noi. Și dacă o să o primim, dacă o să-l avem, o să fie bine, pentru că așa vrem noi să fim iubiți. Și este o sărbătoare mondială pentru asta, am sărbătorit-o săptămâna asta, Valentine's Day, ziua dragostei romantice. Totul va fi bine dacă găsești sufletul pereche. După căsătorie ne punem speranța într-un copil, 2, 3, dacă o să-l primim, o să fie bine, pentru că o să primim omul pe care l-am așteptat atâta timp. Există și ziua copilului, dar nu o sărbătorim cu aceeași pasiune și cu atâta ciocolată, sau? Dar după aceea ne punem încrederea în muncă. Muncim pentru diplomele noastre, suntem încântați de abilitățile noastre. Nu-l sărbătorim pe șef, nu avem ziua șefului, nu? Dar avem ziua muncii, în care ne sărbătorim pe noi, realizările noastre și ne facem poftele noastre, o zi liberă pentru mici. Chiar și în interiorul bisericii ne punem încrederea în oameni, preferații noștri. O duminică trecută a predicat X, duminica viitoare o să predice Y, astăzi ați cântat voi, duminica viitoare o să cânte cealaltă trupă. Și întotdeauna e vorba despre încrederea pe care o am în preferații mei, care sigur mă ajută să merg mai aproape de Domnul. Oh, biserica ar ajunge să experimenteze trezirea spirituală dacă lucrările ei ar fi conduse de oamenii din mintea mea. Dacă toți și-ar uni eforturile să împlinească năzbâtile mele, o, ce bine ar fi atunci. Am fi mântuiți de omul, de oamenii pe care îi aleg eu. Și împrumutăm din stânga, din dreapta,
tot felul de modele, tot felul de practici care sunt străine de slujirea pe care ne-a arătat-o Hristos. Dar nouă ne plac, sunt la modă, se practică. Mai știe cineva? Cine s-a botezat? În 27 mai 2008, 2018? Dacă toți, 2, 4, 6, 8, 9, mai sunt cu Domnul? În 28 aprilie o să avem botez. Cine știe câți din ei o să meargă până la capăt cu Domnul? Sau de dragul unui om, nu o să mai plângă după Domnul. O să-i întoarcă spatele. Dar ce învățăm din acest text e că lucrarea din biserică nu se oprește când unul dintre noi pleacă, când unul dintre noi se restrânge atribuțiile, ci când Dumnezeu pleacă din mijlocul nostru. O biserică moare, un creștin moare, când reușește să se descurce fără cuvântul lui Dumnezeu, fără pocăință, fără Duhul Sfânt, fără conducerea lui Hristos. Și nu o să avem niciodată încredere să-L urmăm pe Hristos, dacă mai întâi n-am abandonat încrederea în noi înșine, dacă mai întâi n-am abandonat încrederea în oameni. Dar putem ima viața cu Dumnezeu, punându-ne încrederea în oameni, punându-ne încrederea în oameni. Adică să ne închipuim că o să fim mântuiți de omul pe care eu l-am ales, ca să-mi pun toată încrederea în el. Hai să mergem și în afara bisericii. În anul ăsta o să ne fie gâdilat patriotismul. Să ne închipuim din nou că o să fie mai bine dacă îi alegem pe anumiți oameni. Că în mandatul următor o să fie mai bine dacă votăm bine. Merge la medic și ne dă un diagnostic. Și o veste rea. Dar vine și cu vestea bună, că există soluție. Că ne poate prelungi viața. Asigurarea medicală vine și ne ajută și ne spune că ne va plăti costurile pentru toate tratamentele medicale care sunt necesare. Sistemul de pensie acolo să ne spună, alături de bănci, că viitorul nostru e pe mâini bune, doar trebuie să le încredințăm banii. Dacă avem case și mașini, punem camere de luat vedere, sisteme de alarmă ca să fie în siguranță. Guvernul nostru, conducerea țării, semnează tratate ca să păstreze integritatea țării, să păzească granițele țării. Și lista specialiștilor care se oferă să ne dea ajutor, să ne păzească viitorul, să ne-l facă mai bun, este fără sfârșit. Doar trebuie să ne punem încrederea în ei. Doar trebuie să le dăm prețul cerut. Și de multe ori este respingerea lui Dumnezeu. Mutarea încrederii de pe Dumnezeu pe oameni, pe promisiunile lor. Și problema e că regii umani intră bine în acest rol și joacă în această horă. Soția și soțul se bucură să fie întruparea Dumnezeului iubirii pe pământ. Copiii primesc din prima zi, ca niște prințișori, închinarea părinților lor. Președinții, prefecții, primarii se bucură de privilegiile funcției. Să ia, să folosească pentru sine și să li se mai dea, ca să ia, să folosească pentru sine. Pastorii care dau de succes și sunt întâmpinați cu laude, încep să se îngrijoreze. Cum o să se descurce Dumnezeu fără mine, dacă eu nu mai stau aici? Ce o să fie lucrarea Lui fără mine? Dar iată părerea lui Dumnezeu exprimată prin profetul Ieremia. Blestemat este omul care se încrede în om și care face din muritor puterea lui și a cărui inimă se îndepărtează de Domnul. Exact ca în 1 Samuel 8. El este ca un arbust în deșert, care nu vede venind fericirea. El locuiește în locurile arse ale deșertului, într-un pământ sărat, unde nu stă nimeni. Dar binecuvântat este omul care se încrede în Domnul și a cărui încredere este Domnul. El este ca un pom sădit lângă ape, care își întinde rădăcinile spre râu. El nu se teme de căldură și frunzișul lui este întotdeauna verde. În anul secetei nu se îngrijorează și nu încetează să aducă rod. Și în același capitol vine și răspunsul omului prin profetul Ieremia. Inima
este mai înșelătoare decât toate lucrurile și este fără vindecare. Cine poate să o cunoască? Vindecă-mă, Doamne, și voi fi vindecat. Mântuiește-mă și voi fi mântuit, căci Tu ești lauda mea. Nici Saul, nici David, nici unul din urmașii lui pe tronul lui Israel n-a împlinit așteptările poporului. Dumnezeu nu și-a găsit plăcerea deplină în ei, pentru că erau oameni, erau căzuți, erau atinși de păcat. Și autoritatea umană a fost o binecuvântare pentru popor, numai în măsura în care regele s-a supus autorității lui Dumnezeu. Soluția lui Dumnezeu pentru vindecarea inimii noastre nu este omul de care noi spunem că avem nevoie, ci este regele trimis de Dumnezeu, este Iisus Hristos. Nici măcar la medic nu mergem să-i cerem să-și pună parafa pe diagnosticul pe care noi ni l-am dat, pe tratamentul pe care noi ni l-am scris. Nu, ci El ne spune ce analize să facem. El ne dă diagnosticul, El ne dă tratamentul. La fel și domeniul spiritual. Iisus este adevăratul rege. De El avem nevoie. Însă în încăpățânarea noastră venim la El, dar foarte ușor îl respingem de dragul unui om. Așa a fost dintotdeauna. În grădina Edenului, foarte curând, Adam și Eva l-au respins pe Dumnezeu. Când Dumnezeu a zis, creșteți, mulțiți-vă și umpleți pământul, oamenii s-au adunat în jurul lui Nimrod și au spus, nu, ne vom răzvrăti. De data asta, poporul întreg spune, dă-ne un rege, așa cum au toate națiunile. Și ce face Dumnezeu? Nu își abandonează poporul acolo. Le promite un rege, dar un rege veșnic. Și un rege în care se întâlnesc plânsul după Dumnezeu și plânsul după un om. Pentru că e fiul său întrupat, care coboară să fie regele nostru. Singurul sub a cărui domnie sufletele noastre își pot găsi odihna. El n-a venit să ne jefuiască, n-a venit să ne exploateze, să ia toate lucrurile pentru sine, să le folosească El și noi să-i dăm, să-l alimentăm în permanență, ci s-a jertfit El însuși în locul nostru, plătind prețul pe care noi eram datori să-l plătim. Primindu-ne înapoi, după ce l-am respins, o dată, de două ori, de o grămadă, de câte ori avem curajul să ne pocăim înaintea Lui? Când fiul lui Zebedei cer privilegiul lui Iisus să stea și ei la stânga și la dreapta în împărăția Lui, să fie ei vedetele în împărăție, Domnul Iisus le strică visul. Știți că domnitorii națiunilor domnesc peste ele, iar conducătorii lor își exercită autoritatea asupra lor, dar între voi să nu fie așa. Dimpotrivă, oricine vrea să fie mai mare între voi va fi slujitorul vostru, iar cel ce vrea să fie primul între voi va fi sclavul vostru, tot așa cum și fiul omului a venit nu ca să fie slujit, ci să slujească și să-și dea viața ca răscumpărare pentru mulți. Nu avem nevoie doar de un rege, doar de un președinte, doar de un pastor, doar de un responsabil pentru o lucrare, ca să rezolve problemele din afara noastră. Avem nevoie de un rege care să rezolve problemele din noi. Și asta n-a cerut poporul. Un rege care să le vindece inima. Dar asta a trimis Dumnezeu. Și asta e diferența uriașă între Hristos și orice alt rege pe care noi îl alegem. Va fi un rege păcătos care va cere pentru sine, în timp ce Hristos dăruiește, se dăruiește pe sine. Și vestea bună pe care ne aduce Evanghelia nu-i doar că ne spune numele regelui trimis de Dumnezeu, ci ne-l prezintă pe cel care ne primește înapoi, pe răscumpărătorul nostru, după ce l-am trădat și l-am vândut, și care își folosește puterea nu pentru sine, ci ca să ne înnoiască viața, să ne ducă în prezența Tatălui, să ne ofere viață veșnică. Și cartea Apocalipsa se încheie cu un dialog între regele care va reveni și cei care l-așteaptă cu adevărat. Eu, Iisus, l-am trimis pe îngerul meu ca să mărturisească înaintea voastră aceste lucruri pentru biserici. Eu sunt rădăcina și descendentul lui David, steaua strălucitoare de dimineață. Și Duhul și Mireasa zic, vino. Iar cel ce aude să zică, vino. Și cel încetat, însetat, să vină. Iar cel ce dorește să ia apa vieții, fără plată. Vino, Doamne Iisuse.
și izbăvește-ne de blestemul încrederii exagerate în oameni. Vindecă-ne inima și ajută-ne să ne punem toată încrederea în Tine. Dă-ne curajul să ne punem viața sub stăpânirea Ta, pentru că avem nevoie de pacea, de siguranța și de dreptatea pe care numai Tu ne-o poți da.